frumos. Yeah.
sigur în Domnul de la Vanta mai sunt povești, dar nu asta le descoperiți citindu-le și ascultându-le în albumul Câmp de la Vanta. Vă spun că au mai rămas foarte puține albume. Am reușit să le primim aproape pe toate. Așa este, Costin? Da? Da. Ok. Mă bucur că, iată, producătorul meu se află aici, alături de mine. Și am să închei povestea mai bine câmpul de lavandă cu ceea ce am învățat în Petrin de lavandă. Mulțumesc, așa cum fac de fiecare dată, poetei Clara Mocineanu pentru aceste versuri. Virginia, din America.
afișează cântându-l. Asta este. Așa cum s-a întâmplat și cu un shadow. Thank you.
gratitudine. Sunt cecul pe care n-am reușit de un secol să învăț textul. Nu știu dacă găsesc vreo șansă. Pentru că vreau să închei această primă parte mulțumind vieții așa cum foarte frumos o face Mercedes de Sosa și cine mai trebuie? Și John Baez și alții. Violeta Para, cântecul ei, normal. Cântecul Violetei Para. Așa. Îmi place să intru cu textele în față, vă spun sincer, urăsc chestia asta, dar ce să fac? Am nevoie de el pentru acest cântec și pentru o unitate absolută. Da? Da, văd. Bă, da, păi nu așa pentru... Spuneam mereu că avem motivele în viață, în fiecare zi, pentru tot ceea ce primim. Și foarte bine a spus Violeta Para în acest cântec. Y cuando lo sabes.
absolut, dar emoții foarte mari, vă spun sincer. Încă nu e așezat bine de tot, dar așa cum v-am obișnuit de fiecare dată să vă aduc și câte un cântec nou, la fel se întâmplă și acum. Cântecul este chiar foarte, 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 foarte nou. Și nu e așezat. Autorul versurilor este aici în sală, se numește Adrian Suciu. Și... este în direcția bună, în direcția nouă. Hai să vedem acum dacă mi-aduc aminte cântecul și dacă pot să-l cânt. Dacă nu, o să mă scuzați, asta e, dar am vrut să-l cânt prima dată în fața voastră. Unde-i pustă râna, frate, care pentru ce
Textul este extraordinar de bun. De fapt, ce text? Poezie. Bun, și încă un cântec pe care de asemenea îl cânt mai rar, dar pentru că în sală este și prietena mea Marina Bădulescu, care îi mulțumesc pentru tot, să ne aducem aminte de seara zilei de 30 octombrie. Atunci când am clubul colectiv, am murit atâția tine frumoși. Niciodată uitat. Collect.
deschidem acum fila de istorie. Mâine, în Parcul Chiselev, va fi un mare spectacol dedicat celor 101 ani de când Basarabia a hotărât că este parte din România. Vor fi foarte mulți artiști care vor urca pe scenă, va fi și Florin Chilian dintre ai noștri, la fel. Va fi și Vasile Voiculeț și Nicolae Voiculeț, pardon. Așa. Și Ovidiu Lupan Țăldăric, vor fi cântăreți din Republica Moldova și de muzică și hip-hop și populară și tot ce vrei. Unii spun ghiveci, alții spun de toate pentru toată lumea. Hai să zicem așa, că va fi cu de toate pentru toată lumea. Voi fi și eu prezentă alături de colegul meu de scenă, Radu Grațianu, și vom cânta câteva cântece esențiale pentru România de dincolo de Prut, așa cum este și această scrisoare.
Oh,
Thank you.
astfel decât cu Maria Tănase. O să vă cânt două cântece din repertorul Maria Tănase. Deja mă dor de doamnă, sincer. Oh,
și jumătate și rugămintea a fost să încheiem recitalul la 10 și jumătate. Vă mulțumesc tare, tare mult celor care ați venit. Vă iubesc pe toți. Uite așa, încerc să vă cuprind pe toți. Vă mulțumesc de suflet. Și să vă Dumnezeu să ne ajute să ne mai putem întâlni și altfel.